Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Multă tăcere. Văd aici, nu prea mai e nimic de spus. 10 de monede, 9 de spade. Da? Deci e vorba despre o perioadă aici în care te stresezi. Da? Te stresezi fie în legătură cu banii, fie în legătură cu casa, fie în legătură cu viața ta personală. Poate să fie și ceva legat de un grup de oameni din care tu faci parte. Discutăm și despre o perioadă în care te gândești intens la ceva anume. Poate să fie și o perioadă în care îți faci tot felul de gânduri, tot felul de iluzii, tot felul de decizii ciudate pe care le ai de luat. Apoi avem doiul de spade. Totuși aici e o lipsă de comunicare. Da? E și o decizie importantă care trebuie luată în plan personal, dar doiul de spade vorbește clar și despre o lipsă de comunicare. Apoi, ce mai simt aici să-ți transmit e faptul că în acest moment parcă nu vrei să vezi, nu vrei să auzi ceva, nu? Apoi avem spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Aici putem să discutăm și despre un moment în care începi să vezi lucrurile diferit. Poate să fie și o perioadă în care începi să vezi totul într-o altă dimensiune. Poate să fie aici și un sacrificiu pe care îl faci și o amânare. Poate să fie vorba și despre faptul că cineva primește o pedeapsă. Hai să vedem despre ce e vorba cu doiul de spade. Pajul de bâte, regele de monede. Da. Aici poate să fie vorba despre un personaj aparent matur, dar care acționează într-un mod foarte copilăresc. Pentru unii mai văd și o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Mai văd aici și o etapă în care ți se cere să acționezi cu maturitate în legătură cu o situație pe care e posibil să nu o cunoști foarte bine. Hai să vedem spânzuratul. Pajul de monede, 3 de spade. Da? Aici ce pot să văd e vorba de cineva care studiază ceva, analizează ceva anume. Pentru unii poate să fie vorba și despre un personaj care e trist, e supărat, e o persoană cu inima frântă, e o persoană care, nu știu, se ceartă. Da? Uite, avem regina de cupe, pajul de spade, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici, ce mai văd eu, e vorba de un personaj cu sufletul deschis. E vorba de o persoană foarte iubitoare, foarte blândă. Poate să fie vorba și despre o femeie care e foarte curioasă, vrea să știe de toate, vrea să facă de toate. Judecata, 2 de spade, 5 de cupe. Cineva care e judecat aici. Poate să fie și asta. Apoi avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Poate e un moment aici în care începi să vezi lucrurile mult mai clar. Ermitul poate să însemne și un moment în care te concentrezi asupra detaliilor, te concentrezi asupra unor lucruri importante pentru tine. Iar apoi avem soarele, o legătură cu zodia Leu, dar poate să însemne și un succes pe care îl ai. E un moment în care totul se luminează în viața ta. E un moment în care totul începe să arate mult mai bine. Totul începe să arate mult mai liniștit. Hai să vedem ermitul. Îndrăgostiții și magicianul, o legătură cu zodia Gemeni. Avem aici zodia Fecioară. Poate să fie și un moment în care, nu știu, poate te simți mai
retras, da? Poate este și un moment în care pur și simplu aici încerci să-ți pui tot sufletul într-o pasiune pe care o ai, dar văd aici și o apăsare foarte mare. Hai să vedem soarele. Și avem așa, nebunul, 8 de cupe, 7 de monede. E un personaj care renunță, cineva care dă un pas în spate, cineva care nu-și mai dorește un anumit lucru. Trei de cupe, 8 de spade. Poate să fie aici și că dai la spate ceva ce aveai de făcut pentru o petrecere, pentru o întâlnire. Dar mai văd aici și o persoană cu inima frântă. Puterea, împărăteasa, 7 de bâte. O legătură cu zodia Leu, zodia Taur, zodia Balanță. Aici e vorba de o energie feminină care e pusă pe luptă. Este vorba și despre o femeie foarte dură. Este vorba și despre o femeie care e gata să lupte, e gata să acționeze și are legătură și cu banii. Poate să fie aici și că ceva iese la suprafață. Surpriza, diavolul și 5 de bâte, o conexiune cu zodia Capricorn. Surpriza aici are legătură cu o persoană foarte dură. Este o persoană căreia îi place foarte mult să dețină control într-o situație. E vorba de o persoană agitată, e vorba de o persoană poate cu niște probleme la nivel emoțional, dar pentru alții poate să reprezinte și un personaj căruia îi place foarte mult să dețină controlul. E ca o ceartă, e ca o luptă aici, dar eu simt că e vorba și de multă pasiune în joc. Diavolul a venit clarificat cu diavolul, da? Deci e vorba de un personaj aici foarte axat pe partea materială. E vorba de cineva care știe foarte bine ce își dorește. 9 de spade, temperanța. Cineva care e stresat, da? Și cineva care caută vindecare, cineva care caută echilibru. Patru de monede, 2 de cupe. Da? Surpriza poate să fie legată și de o persoană foarte posesivă, foarte încăpățânată, cineva care nu e deschis să acționeze, cineva care nu e deschis să facă un anumit lucru. 9 de cupe. Da? Deci e vorba despre o bucurie mare. E vorba despre un nou început. Este vorba despre un personaj care are foarte mari emoții și care e gata să acționeze, care e gata de luptă. Doi de bâte, regina de monede. Poate fi ceva legat și de o femeie care amână ceva sau e vorba de o persoană de la drum lung. Hai să vedem despre ce e vorba, da? Că surpriza, ia uite, omul legii, judecători. Aici surpriza, să știți că are legătură cu un fel de ceartă, cu un fel de discuție în contradictoriu. Surpriza are legătură cu o situație puțin complicată. Și avem o femeie colerică, o femeie agitată, cineva care îți dă vorbe dulci. Da, aici poate surpriza să vină de la această femeie care e agitată.
Și avem așteptare, speranță, revelație. Are legătură cu așteptare mare sau are legătură cu această femeie, da, care așteaptă de ceva timp. Dar poate să fie și cineva care e gata de luptă, e gata să-și pună sufletul pe tavă. Ia să vedem ce spune acest oracol. Nu l-am mai folosit de foarte mult timp cu voi. Și avem așa: marketing, social media, publicitate, internet, faimă, o persoană expusă, da? Deci poate are legătură cu o persoană foarte cunoscută sau poate are legătură cu ideea de oficializare a unei relații. Apoi avem buchetul cu flori, cifra 9, bucurie, armonie, frumusețe, creativitate, un cadou, arta împăcării, iubire, deschidere, expresivitate, mulțumire. Și apoi avem peștii, care înseamnă resurse, finanțe, prosperitate, bani, ceva ce vine, comerț, ceva ce se multiplică, o cantitate mare din ce văd aici. Eu cred că e vorba de o surpriză pe care o ai legată de partea financiară. Aici, pentru cei mai mulți dintre voi. Deci vorba de o surpriză foarte mare. Avem cruce, da, la bază, da? Avem destin, spiritualitate, o ghidare divină, necesitate, criză, da, soartă. Da, eu cred aici că e un moment în care e ca și cum ți se cere să-ți asumi ceva anume și asumarea aceasta vine la pachet cu un sacrificiu personal. Hai să vedem ce spune și acest tarot, oracol. Carieră, succes, valoare, calitate. Și avem un bărbat matur, care e foarte înalt din punct de vedere spiritual, poate cineva care lucrează în domeniul spiritualității sau cineva care lucrează pe partea aceasta de oameni, cumva intră în contact cu oamenii, are un nivel înalt de conștiință. O nouă iubire, dragilor, surpriză aici are legătură cu o nouă iubire, da? O nouă iubire, o persoană necunoscută, pasiune, chimie, atracție. Interesant, deci surpriza cu așa ceva are legătură. Și avem uniune, relație serioasă, căsătorie, parteneriat, copil. Da? Deci surpriza eu cred că are legătură cu cineva care e foarte hotărât, că își dorește ceva serios, ceva stabil. Și avem bani și o cină romantică, da? Deci o întâlnire la nivel înalt. Ia să vedem ce spune și acest oracol. Familia ta nu mă place, dar vreau să pornesc o familie cu tine. Vreau să încep să-mi fac o familie cu tine. Foarte interesant. Deci niște mesaje importante. Mi se repetă, deci, lasă-mă să te am, spune persoana asta, da? Deci eu văd aici un personaj foarte hotărât, foarte sigur pe el. O persoană care visează și își dorește totul.
Doar că, repet, e un personaj căruia îi place să dețină foarte mult controlul. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem anotimpul de vară, vacanță, relaxare. Inițiala X, o persoană nouă, ok? Inițiala A cu mesajul ajutor. Deci aici unii dintre voi posibil să aveți parte de un ajutor printr-o persoană nouă care apare. Este vorba despre o persoană suspusă, este vorba despre o persoană energică. Și avem secrete, culoarea galben, ziua de marți, intrigi între femei, deci pot fi și secrete aici care sunt la suprafață, e o chestie foarte încurcată. Avem inițiala Y cu mesajul brunet sau brunetă și avem o întâlnire ziua de vineri. Eu cred că are legătură și cu un personaj care e oarecum gelos. Și avem profund, jos, deci un personaj aici cu sufletul deschis, un personaj care se bucură din tot sufletul, trăiește totul din toată inima. Și avem luna iulie, cifra 7, zodia leu, zodia rac, o bucurie mare. Deci asta e surpriză în toată povestea asta. Și o să iau în încheiere câteva mesaje din tarotul meu. Vă reamintesc și de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. I-am băgat funcții noi, așa că vă așteptăm cu drag. Aveți link în primul comentariu. Aici avem multă gelozie, o veste de final și proces și judecată. Deci, dragilor, aici e cineva foarte pornit. Da? Surpriza e o persoană extrem de geloasă. Drum lung, surpriză și bucurie mare. Deci cineva care îți poate face o surpriză de la drum. Deci cineva care îți poate da o veste importantă de la drum. Avem bărbat în vârstă și scrisoare. Deci surpriza are legătură cu un mesaj pe care îl primești de la cineva și acest mesaj te ajută foarte mult. Da? Însă, pe de altă parte, creează și agitație. Pentru că, repet, eu văd aici și cineva nou și un oarecare conflict. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.